Un accident violent a avut loc în Drobeta, Turnu Severin. Un bărbat de 62 de ani a ajuns la spital în acest weekend după ce mașina pe care o conducea a fost proiectată în gardul unei case. Accidentele se țin lanț în Drobeta, Turnu Severin din cauza neacordării de prioritate. Un bărbat de 62 de ani, în timp ce conducea un autoturism pe bulevardul Tudor Vladimirescu, a intrat în coleziune cu un tânăr de 26 de ani din Timișoara la intersecția cu strada Orli. Impactul a fost violent, ambele mașini fiind proiectate în gardul unei case. Un bărbat de 62 de ani din municipiul Drobeta, Turnu Severin, în timp ce conducea un autoturism pe bulevardul Tudor Vladimirescu la intersecția cu strada Orli, a intrat în coliziune cu un alt autovehicul condus de un tânăr de 26 de ani din Timișoara, județul Timiș. În urma impactului a rezultat rănirea conducătorului auto de 62 de ani, care a fost transportat la unitate medicale pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. În cauza a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Bărbatul de 62 de ani a ajuns în spital având nevoie de îngrijiri medicale, iar pagubele materiale au fost însemnate.